Basilica Travel propune pentru perioada 1-3 august unul dintre cele mai frumoase circuite interne, o călătorie care include și traversarea celui mai înalt și celui mai spectaculos drum rutier din România. Prima oprire, în prima zi a pelerinajului, va fi Mănăstirea Caraiman din Bușteni, loc de unde poate fi văzută Crucea Eroilor Neamului, un monument construit între anii 1926-1928, pe vârful Caraiman, la altitudinea de 2291 de metri, pentru a cinsti memoria eroilor căzuți în Primul Război Mondial. De acolo se va pleca spre cetatea Rupea, iar pelerinii vor putea vizita mănăstirile Bunești din județul Brașov și Sfântul Dimitrie Sighișoara. Credincioșii vor înnopta în orașul Marii Uniri. A doua zi, după ce vor admira priveliștea de la mănăstirea Oașa și după ce se vor ruga ocrotitorului așezământului monahal, Sfântul Mare Mucenic și tămăduitor Pantelimon, pelerinii vor străbate Carpații urmând drumul național 67C. A doua zi a pelerinajului se va încheia cu vizitarea mănăstirii Polovragi. În cea de-a treia zi a călătoriei și ultima, credincioșii vor trece pragul mănăstirii Hurezi, cel mai reprezentativ ansamblu de arhitectură definitoriu pentru stilul brâncovenesc. Vor mai fi vizitate mănăstirile Surpatele și Dintr-un Lemn. Pelerinajul va mai fi organizat și în perioada 29-31 august. Detalii despre programele agenției Basilica Travel pot fi găsite pe site-ul pelerinaj.ro.